Săptămâna trecută, numărul deceselor provocate de SARS-CoV-2 a crescut cu 27% comparativ cu situația de la începutul lunii octombrie. Anunțul a fost făcut de Ministerul Sănătății, care mai susține că statistica infectărilor a ajuns la cotele din luna martie acestui an. De asemenea, potrivit autorităților, 90% din paturile de la terapie intensivă sunt ocupate. Ministerul Sănătății anunță că săptămâna trecută incidența infectărilor a fost de 265 de cazuri la 100.000 de locuitori, ceea ce înseamnă că a fost depășit pragul de cod roșu la nivel național. Cea mai gravă situație este în municipiile Chișinău, Bălți și în raioanele Glodeni, Anenii Noi și Basarabeasca. Noi, de fapt, ne apropiem de acel număr record care a fost înregistrat în luna martie, în valul anterior, când pe săptămână înregistram peste 11.000 de cazuri. La fel de îngrijorare este că și mortalitatea este în continuă creștere. Astfel, în ultima săptămână au fost înregistrate 217 de cazuri. O situație critică este înregistrată și în secțiile de terapie intensivă din spitalele țării. Avem mobilizate 3.017 paturi destinate pacienților cu COVID, inclusiv 335 paturi de terapie intensivă, acestea fiind ocupate în peste 90%. În municipiul Chișinău, la ziua de astăzi, nu am avut nici un pat liber pentru terapie intensivă. Deci, practic, patul care se eliberează, imediat apare un pacient care are necesitate. Totuși, autoritățile anunță că instituțiile medicale dispun de încă 1.000 de paturi în caz de necesitate majoră, însă acest lucru înseamnă o nouă povară asupra medicilor și asistenților din spitalele țării. Între timp, ritmul imunizării în țara noastră decurge destul de lent. Avem vaccinați cu ambele doze doar 24% din populația țării. Cei mai reticenți în privința vaccinului rămân a fi tinerii. Vaccinarea tinerilor este una destul de importantă pentru că avem aici o acoperire vaccinală foarte joasă. Această acoperire este sub 30% și nu ne face față nouă tinerilor în a pune pericol deci pe cei în vârstă. Putem da dovadă de curaj și să ne vaccinăm. Sunt propuse acele ținte de 40% din populație să fie vaccinată până la finele anului 2021. Este și o țintă a Organizației Mondiale a Sănătății de a asigura această țintă pentru fiecare țară. Menționăm că la etapa actuală 47% din populația lumii este imunizată complet. Doar în 10 țări ale lumii rata de vaccinare a depășit pragul de 70%.